Asociația Prematurilor organizează caravana pentru monitorizarea gravidelor și mamelor cu risc. Astfel, o caravană mobilă însoțită de 2 medici, o asistentă medicală, un consultant nutriție, se va deplasa periodic în 10 localități defavorizate cu mortalitate infantilă ridicată, ținând cont de numărul de sarcini luate în evidență și de evoluția lor. În cadrul activității de monitorizare a sarcinilor, fiecărei femei îi se va efectua ecografie, cardiotocografie, control al glicemiei și teste rapide de urină pentru mamele cu risc de hipertensiune. Caravana va ajunge la 600 de beneficiari direcți din județele Călăraș, Ialomița, Giurgiu, Ilfov și Teleorman. Odată cu deplasarea în mediul rural a acestei caravane, dotate cu toate echipamentele necesare în monitorizarea sarcinii și cu personal medical de specialitate, femeile care înregistrează sarcini cu risc vor primi tratamentul medical necesar. Ecograful achiziționat pentru derularea proiectului este dotat cu sondă abdominală și vaginală, ceea ce permite atât depistarea sarcinilor cu risc de prematuritate, cât și eventualele malformații ale fătului. Asociația Prematurilor și-a propus cam 12 luni să reducă cu 25% decesele înregistrate la nou-născuții din 10 localități cu mortalitate infantilă ridicată. Dați-ne câteva detalii despre caravana pentru monitorizarea gravidelor și mamelor cu risc. Este o caravană care se va desfășura în 5 județe, în apropierea Bucureștiului. Călărași este unul dintre ele. Vom merge cu o echipă de medici care vor efectua ecografii și analize femeilor gravide, mai ales femei din comunități sau din zona defavorizată, care nu sunt dispensarizate, care în general ajung la medic doar pe masa de naștere. În ce perioadă veți fi prezenți în Călăraș? În Călăraș, împreună cu Direcția de Sănătate Publică, am ales două localități, Pantof și Gălbinaș, și vom ajunge pe 23 septembrie în Pantof și pe 28 octombrie în Gălbinaș. Există un număr de persoane stabilit care vor fi de mămici care vor fi consultate? Noi ne-am propus să avem o aproximare de 20 de gravide pe fiecare localitate, da, pe care le alegem împreună cu medicul de familie, mediatorul sanitar și asistentul comunitar. Dar, bineînțeles, depinde de perioada în care venim, câte sunt gravide, câte au născut deja. O să discutăm chiar și cu proaspetele mămici și pe zona asta de alăptare, de nutriție, de îngrijire a copilului. S-a făcut mediatizare în zona respectivă, adică mămicile sunt informate, pot veni și din alte localități învecinate? Da, cu echipa medicală locală, așa cum v-am spus, medicul de familie sau mediatorul sanitar, care aduce gravide chiar dacă nu sunt înscrise la medicul de familie. Adică chiar la asta mă gândeam, că probabil sunt care nu sunt asigurate sau nu sunt înscrise la un medic, la un medic de familie. Și asta face mediatorul sanitar sau responsabilul de la primăria locală, invită și femeile gravidele care nu sunt înscrise la medic, de fapt la acelea vrem să ajungem. Vor fi consultate? Vor primi informații? Ce se va întâmpla? Exact, vor primi, pe lângă consultate, va fi o ecografie, se va testa toate sarcinii, să ne dăm seama dacă e un copil sau sunt doi, mai ales pentru zona de risc de prematuritate, vrem să încercăm să le ajutăm pe partea asta, să le îndrumăm către o maternitate de nivel 3, dacă există risc de prematuritate.